Bine, m-am regăsit la un nou episod. De data aceasta vom face un Q&A 2 și aici sunt cu iubita mea. Salut! Și vom răspunde la întrebările lăsate de voi. Deci, Fred ne lasă următoarea întrebare. Ai colegi nesuferiți în școală? Toată lumea are. Nu-i așa, iubi? Așa-i. Ok. Dâns slime ne lasă următoarele întrebări. 1. De ce-ți place Toy Bonnie? Chiar nu știu. Ești trist că te-ai despărțit de Mangleton Ender Girl? Nu. Mă cheamă pe iubita ta Scrutaru Alexandra. Alexandra Vlogs. O mai iubești pe Mangleton Ender Girl? No! Întrebări. Cum te cheamă? Alex. Unde stai? Brăila. Ce liftezi? Video show Kindmaster. Cam așa a fost tot. Și iubita mea, Scrutaru Alexandra. Ce culori îți plac? Ce culoare îți plac? Albastru. Ai iubită? Pe tine. Ai dușmani? Cred. De ce îți plac? Pentru că ești frumoasă, haioasă și faină. Nu ești așa iubit? Inside your room now, where is it you've hid? Our game of hide and seek's about to end. Toy Bonnie 87 Gamer. Copiatorul. 1. De ce te-ai apucat de YouTube? Să fac noi prieteni. 2. Câți ani ai? 11. Câți bani ai? Iubi, a scris ăsta câți bani ai. Am sute și mii Nu vine să cred. euro. Care este numele tău? De euro. Alex. Vei face Undertale? Nu. Tu vei face Undertale, iubi? Nu vă face niciodată. Mangleton Ender Girl. Ești știți că te-am lăsat? Eu am avut curajul să spun că ne despărțim. 2. După vei uita, te-am uitat. 3. Amici? Da. Ce faci de obicei? Mă plimbă cu prietenii, cu bicicleta, parc, magazin, telefon, multe. Te prinsești de ea? Nu știu. Nu răspund aici. Mate sau română? Nimica. Fericire sau tristețe? Fericire. Iubi, la întrebările 6 și 7 ce răspunde? De fericire și... Mate și română. Ok. Sau Toy Bonnie la câteva întrebări zâmbesc. 1. Câți ani ai? 11. 2. Ai o iubită? Da! Spune-ți ceva, iubi. Ce faceți? E pe bune! 3. De ce te-ai apucat de YouTube? De ce te-ai apucat de YouTube? Să-mi fac prieteni noi. Ce ai face la 1000 de abonați? Nu știu, aș călări o Godzilla. 3. Doamne, cine am învățat să număr? Iubi, cine știa că de la 4 vine 3? Ce sport îți place? Fotbal. De ce îți place Toy Bonnie? Nu știu asta. Și cam asta a fost cu acest Q&A. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like. Nu să lăsați un like. Eu am fost Toy Bonnie și cu iubita mea, Scrutaru Alexandra. Și ne vom vedea în următorul episod. Pa!